Salutare și bun venit la un nou episod în care rezolvăm probleme de pe PBinfo. Iar astăzi vom rezolva problema PPDP, problemă din categoria algoritmilor elementari ce folosesc divizibilitatea pentru clasa 9. Cerința problemei sună cam așa. Se dă un număr natural n. Calculați pătratul celui mai mic divizor propriu al său. Ce e la un divizor propriu? Păi 1 și numărul însuși sunt considerate a fi divizori improprii, în vreme ce toți ceilalți divizori sunt considerați a fi divizori proprii. Să luăm un exemplu. Pentru 8, de exemplu, 1 și 8 sunt divizori improprii, în vreme ce 2 și 4 sunt divizori proprii. Aici, ca și dată de intrare, vedem că se citește de la tastatură numărul nostru n și ni se cere să se afișeze pe ecran numărul calculat. Se garantează că n nu este prim, adică are cel puțin un divizor propriu și aici avem un exemplu. Să trecem în CodeBlocks, în Visual Studio adică. Mergem aici, ne luăm pentru început o variabilă pe care o citim la tastatură și noi o să parcurgem numerele de la 2, adică de la primul număr care poate fi un divizor propriu și o să mergem până la radical din a. Iar pentru a merge până la radical din a și să calculăm de fiecare dată radical din a, o să ne luăm aici încă o variabilă adițională intitulată radical, în care o să punem sqrt de a. Și pentru că aici noi folosim sqrt, o funcție matematică, va trebui aici să includem fișierul cmet, fișier care conține funcțiile matematice. Și aici, haideți să nu folosim un for și o să folosim tura asta anual. Și ne putem lua aici un i pe care să îl interlizăm cu 2 și să zicem așa. Cât timp i este mai mic sau egal decât radical, să vedem dacă numărul nostru se împarte exact la i. Iar dacă n modulo i este 0, nu n aici, ci a, revin, dacă a modulo i este 0, înseamnă că noi am găsit un divizor propriu. Și am putea pur și simplu să afișăm pătratul acestui divizor. Deci vom afișa aici i ori i. Doar că odată ce noi aici am găsit un divizor, nu are sens să tot mergem înainte cu i-ul. Astfel că aici am putea să mai luăm încă o variabilă intitulată găsit divizor, pe care să o punem pe false, variabilă de tip boolean, și aici, cât timp i-ul este mai mic sau egal decât radical și nu am găsit divizor, să facem treaba asta plus să creștem valoarea lui i cu o unitate. Iar aici, în momentul în care găsim un divizor, să punem această variabilă pe true. Și practic atunci când am găsit divizorul, aici treaba asta cu not va fi evaluată la false, iar while-ul nostru se va opri. Iar aici la final pur și simplu mai trebuie să dăm return 0. Haideți să dăm și un test, rulăm programul, dăm 12, vedem că se afișează 4. Ok, dăm copy, mergem la problemă, la cerința problemei și dăm aici paste, dăm adaugă soluție, așteptăm evaluarea și vedem că am luat 100 de puncte. Eu am fost Sergiu și ne vedem în episodul viitor. Dar până atunci, dacă aveți orice nelămurire sau problemă pe care vreți să o rezolvi, scrieți treaba asta în secțiunea de comentarii. Salutare!